Lucrările de extindere a canalizării abia începuseră în această zonă în această dimineață. Un excavator săpa, iar muncitorii intraseră în șanț să degajeze pământul dislocat. Greșeala fatală a fost că au coborât în canalul adânc de 3 metri fără să țină cont că acesta nu are malurile asigurate, deși acest lucru era obligatoriu. Se sapă cu utilaj și probabil se fac retușuri la lopată și cazma. În jur de 3 metri, din câte am înțeles și eu până acum. S-a dărâmat malul. Altceva ce să zic? Ce să vă spun? Protecție de mal aveați în interior? Nu a fost pusă, dacă era asigurată, dar pentru moment n-au tras sprijinirile după ei și s-a întâmplat necaz. Puneți viața în pericol aici? Eu nu, dar restul oamenilor tot timpul sunt în pericol, nu? Și eu răspund și de ei și așa mai departe. La locul accidentului au venit 10 de pompieri, echipaje de descarcerare și de la ambulanță. Mai bine de 30 de minute a durat scoaterea celor doi muncitori care nu erau îngropați complet, ei fiind transportați la Spitalul Județean din Turnul Severin conștienți. Cel de-al treilea a fost scos după circa o oră fără suflare. 26 de subofițeri au lucrat efectiv dând cu lopata, cu mâinile, cu ce au putut pentru scoaterea celor trei victime. O anchetă în cazul acestui accident de muncă a fost declanșată și de către inspectorii ITM Mehedinți, care au închis și șantierul. Societatea la care lucrau muncitorii riscă o sancțiune drastică pentru nerespectarea normelor de protecție a muncii.